Și Mirela a venit cu situația în care a zis că se simte neputincioasă, blocată, fără speranță, copleșită, legată de un caz pe care îl are și a folosit metafora. Mirela a zis că te simți ca o furnicuță mică în capul unui dragon mare și nu reușești nici să faci o zgârietură. Da, da, în prezența acestui client pe care l-am acum în terapie, au fost momente în terapie în care am avut mai mult de un client care mă copleșea sau simțeam că sunt neputincioasă. Acum se întâmplă că este unul și când deja când mă gândesc că va veni sau chiar de când intră în cabinet, pare că mă fac foarte, foarte mică și problema lui devine tot mai mare, iar tot ce am reușit eu să fac, toate tehnicile care le-am aplicat, mi se pare că nici nu l-am zgâriat, așa că un țânțar pe lângă la o furnică pe lângă balaurul ăsta, da, cam așa am descris. Ok. Și o să începem și cu un pic de ce se întâmplă, dar un lucru pe care mi l-a zis Mirela este că te faci mică și faci și mai puțin. Deci asta îți impactează sau simți că îți impactează comportamentul în terapie. Da? Un picuț de context despre client, dar ce vreau să cumva subliniez e că nu vom vorbi despre client, ci vom vorbi despre Mirela și cum se simte ea față de acest client. Da, e un pacient cu depresie și OCD mai vechi, a încercat multiple medicații, vine la terapie doar pentru că o sugerează psihiatru în care are încredere. Terapia e gibberish, se așteaptă că terapia CBT a căutat specific, are un efect rapid, nu a funcționat așa, i-a întărit convingerea că e gibberish și pacientul e mult mai aderent la medicație decât la sugestiile de terapie. Dar printre tehnicile încercate, deși sunt convinsă că sunt mai multe de atâta, um, înțeleg că face eforturi foarte mari pentru a aplica un ceva de aici, când și când. Pacientul se simte în continuare rău și faptul că are momente care vin din senin și se simte mai bine, e ciudat, aici o ipoteză că ar putea fi ceva, o chestiune biologică la pacient pe care nu înțelege Mirela încă. Da, și o chestiune pe care am reflectat-o vorbind cu curiozitate, apropo de mintea începătorului, despre situația aceasta, e că îmi pare că omul ăsta nu prea lasă lumea să-l ajute într-un fel sau că, ca și cum pune o barieră sau un zid, că focusul este în interior și îmi descria Mirela că intră în ședință și începe să descrie în detaliu cât de rău este, dar parcă nu-l lasă pe Mirela să ajungă la el. Cumva asta a fost sentimentul meu când mi l-a descris. Strategia asta pacientului are sens în istoricul lui, venind într-un mediu agresiv, cu instabilitate, cu neîncredere și atunci el trebuia să se protejeze și focusul era pe el. Și era în alertă tot timpul și atunci apare acest focus mai îngust în momentul în care ești în alertă, deci ar avea sens cumva și neîncrederea și focusul mare pe el, deși încearcă să fie ajutat și susținut și de familie și de Mirela și de psihiatru. Da? E ok? Ai vrea să adaugi ceva, Mirela? Nu, e absolut în regulă și, cum zicea, Amfiana despre ea e terapeutul, eu să zic, adică am fost clientul în cazul ăsta și asta este contextul meu, deci clientul a devenit contextul meu concret. De-aia, să zic, detalii despre el nu neapărat sunt așa de evidente, de importante, e bine de înțeles cumva că starea e foarte, foarte rea, deci omul a fost internat, se simte rău fizic, nu poate să mănânce deloc, e frig, pe căldura asta el tremură de frig, deci el fizic se simte rău și asta face balaurul să fie foarte mare, că îl văd suferind realmente, nu vorbind despre suferință, eu îl văd cu ochii mei că suferă. Nu trebuie să-mi descrie asta, că se vede de cum intră pe cabinet, de cum intră în cabinet. Ok, bun. Mai departe, am personalizat acest context al clientului cu imaginea asta în care clientul acolo mic, blocat, chinuit. Într-un fel, oamenii reușesc sau nu reușesc să ajungă, sau cel puțin Mirela simte că nu reușește să ajungă la el, dar asta e contextul ei. Un factor legat de atenție este că mintea e cu ochii la filmul de dinainte. Acum, dinainte ziceai că ai predicția că va începe filmul horror în care el zice cât de rău se simte și ea se face tot mai mică pentru că nu reușește să-l ajute. Da, asta e filmul horror pe care l-am de ceva timp, că la început eram cumva mai încrezătoare și ziceam nimic, aplic tehnica următoare, mă pregăteam între ședințe, bun, încercăm altceva și eram cumva mai încrezătoare, dar de la un moment dat mi-am dat seama că
oare e posibil? Dar nimic din ce știu eu nu funcționează. Și atunci ăsta se transforma într-un film horror pentru că el suferă, face foarte mare eforturi să vină la terapie, logistice, financiare, și asta era filmul horror din capul meu. Deci omul ăsta pierde timp, bani, energie și se simte foarte rău și o să urmeze filmul ăla în care el îmi descrie cât de rău se simte și se și vede pe corpul lui. Și atunci mă anticipam și mintea mea era focusată pe parcă văd că iarăși o să fie așa. Atenția mea era la um, toate semnele lui și non-verbale de suferință. Foarte sensibilă și atentă eram la semnele lui de suferință, pe care am început să le citesc foarte repede și atunci pornea în capul meu: eu nu sunt bună de nimic, eu nu-l ajut cu nimic și... Înainte să merg la următorul slide, aș vrea să vă spun că aceste săgeți nu reprezintă factori cauzali, ci mai degrabă că una duce la cealaltă sau una influențează pe alta. Deci nu vreau să zic clientul îi determină Mirelei să se simtă neputincioasă și blocată. El este parte din context, nu e vinovat de faptul că ea se simte așa. Dar asta am vrut să zic. Sunt doar un lanț așa, una pe care se influențează. Bun. Așa, o altă metaforă care mi-a dat Mirela e ca și cum omul ăsta se chinuie în lac cu tarnița în mijlocul lui și să înoate ba într-o parte, ba în alta și încearcă să înoate într-o direcție, apoi nu-i bună direcția, se pare că nu-i bună direcția, se oprește, se duce în alta și tot așa și el este super, super obosit acum și cumva se pare că Mirela obosește împreună cu el, încercând să-l scoată de acolo. Era un sentiment pe care am vrut să-l ilustrez. Apropo de nu sunt bună de nimic, da? Și ai zis cumva la un moment dat că nu te mai simți tu, nu ești persoana care la un moment dat ai simțit că ai ajutat alți oameni. E un gând care ai spus că te ajută, l-am exemplificat cu verde și cu cerculeț la capăt, gândurile care au sau mă rog, variabile de fapt, care au o relație inversă, că uite, asta mă ține încă să nu renunț la el, să nu închei terapia. Ok? Am identificat ca și valoare faptul că își dorește să dea omului acestuia un progres real, un ajutor palpabil, nu doar să vină, să treacă timpul și omul să nu aibă îmbunătățiri. Da, asta e o valoare a Mirelei. Ok, ce m-am întrebat eu la punctul acesta e de ce Mirela generalizează, de ce are părerea asta despre ea când ea nu poate ajuta un om. Și cum vă zic, face chestia asta de 24 de ani. Da, au fost unii oameni pe care obviously, cum vă zic, nu i-am putut ajuta, dar de aici generalizăm la nu sunt bună de nimic, nu fac nimic, nu mă mai simt eu. Și aici presupuneam eu că sunt niște variabile care țin de imaginea personală și undeva în spatele lor e mai mult de atât. Eu bănuiam niște experiențe de tip sociocultural, dar experiențe, copilărie, adolescență, care undeva alimentează, dau foc la chestia asta, întrețin focul cumva. Bun, și mergând mai departe, un aspect pe care mi l-a spus Mirela că în contextul ei avea un tată critic, dominant, ambii părinți high performeri, au setat un standard foarte înalt atât pentru ea cât și pentru sora ei, care și ea a devenit high performer și în același timp critică cu Mirela. Deci cumva Mirela avea 3 critici la un moment dat. Și pare că strategiile ei de supraviețuire au fost, pe de o parte, să fie copilul rebel răzblătit, care spune ce gândește, se apără, este autentică. Un alt lucru pe care mi l-a mai spus Mirela este că mama era mai tăcută și atunci ea considera că, ok, nu e ok să taci când ceva rău se întâmplă în jur și că trebuie să-ți pui părerea și să-ți pui perspectiva. În schimb, alteori evita mediul acesta și pleca, fugea, nu spunea nimic. Aici am făcut eu o inferență și o ipoteză că sunt momente în care poate, știi, se făcea mică și poate că aceasta e o strategie din trecut care alimentează acum, mă fac mică și fac mai puțin în fața acestui, nu știu, balaur, probleme așa de mari încât celelalte strategii n-au mai funcționat. Da, și faptul că acum te simți așa de mică și faci mai puțin, contravine și cu imaginea aceea pe care ai spus că o ai și ți-a fost întărită, în care spui lucrurilor pe nume, spui care e problema, chiar dacă asta te face mai puțin populară, ca să zic așa, în anumite locuri.
Da, asta era factorul de sine despre care ai vorbit, adică cumva unul din lucrurile care mă face să îmi simt copleșit în prezent în acest context este că simt că nu mai sunt eu. Deci aia mică care nu mai face nimic în ședință și se îngrozește acolo, nu arată a mine cum mă știu eu pe mine sau poate chiar îmi încalcă valorile și asta e un factor, să zic, de sine pe care Anfiana l-a punctat prin întrebări când am discutat despre situația asta și care m-a dus cumva că, ok, ce e asta de fapt? Și ce dacă ești mică? Și ce dacă, Mhm. și ce dacă nu o ajuți? Da, contravine valorilor mele. Ok. Mai departe, aici sunt, mă rog, ce vă tot prezint, că la final o să le punem și împreună, dar analizăm sub bucățele mai mici ca să fie mai ușor de digerat. Un alt lucru, un alt mecanism e că atunci când Mirela a inițiat strategii de intervenție, pacientul face cu dificultate, le aplică cu foarte mare dificultate și rar, din câte înțeleg eu. Pacientul se simte în continuare rău și Mirela, față de partea aceasta de a iniția, se simte cumva ca o pedeapsă, cumva. N-are rost, nu funcționează și atunci nu mă fac. Mă fac mică și fac mai puțin. Deci cumva scade frecvența cu care ea ar iniția sau speranța cu care ea ar iniția o tehnică nouă. Dar faptul că nu inițiază tehnică nouă, se simte apoi vinovată, neputincioasă, simte presiunea asta, dar totuși nu e ok nici să nu faci nimic. Da, corect. Bine desenat. Bun. Asta eu n-am văzut desenele, deci O să-ți lași ne-am microfonul. avut, ne-am avut o conversație telefonică despre situația asta în care am vrut să facem un real play pentru voi adevărat și atunci, în urma conversației, Anfiana a făcut desenele astea și acum eu le văd cumva la a doua ședință, le văd prima dată și da, mi se pare că s-o înțeles destul de bine ceea ce am vrut să transmit. De am zis că ce faine desene.